Ok, deci salutare tuturor, eu sunt J-Super și astăzi vom reacționa la o completație numită 10 iteme în Megabox completație. Deci, hai să vedem, stați un pic, o să închid sunetul sau hai că o să-l las deschis pentru că na. Hai să vedem primul. Așa, mamă, 10 iteme a primit. Dacă, ce puțin chiar primit 93 de acolo, nu e chiar, e cam mult. Da, arată ca și cum ar fi puțin. Bo, Jean, Bea, hai să vedem, Mortis, Star Power, Gadget, Jackie, deci a aplicat Jackie. Și i-a aplicat și Mr. P, i-a aplicat Superar și Mythic. Și Nick. Bun, următorul. Hai să vedem. Ok. Bun. 9 iteme. Deci ăsta a primit 9 iteme. Deci a făcut un screenshot. Hai să vedem ce pică. Bun. Și acum Gadget pericol. Bun. Carl. Bun. Și încă o super rară. Jackie. Și bă, e picat epic. Frank. Ok. Nu mai avem mult din clip. Următorul. 8 iteme. Star Power și Gadget. Și e ca Brawler Jackie. E ca Jackie. Nu prea am stat de multe ce a doar ce nu prea a arătat. Deci Gadget și Jackie. Hai următorul. Megabox. Stați puțin, băieți. Ce se întâmplă aici? Că nu prea am, ok, deci nu prea m-am auzit din caz că erau niște notificări. Și acum hai să vă arăt. Deci i-a picat Gadget și Jackie. Hai de următor. Deci la 7000 de trofei Megabox-ul. Așa. 7 iteme ăsta i-a picat. A făcut screenshot. Nita, Shelly, Jessie, Tick, Colt, Bibi, ok, i-a picat Bibi. Și Mortis. Ok. Și asta a fost episodul? Da, asta a fost episodul. Ce am făcut screenshot. Și 3 gemuri. Ok, deci cam și cu acest episod eu am fost J-Super. J-Super sau Septi și vă zic pa!